Nu știu. Deci ai votat pentru Leancă și îți pare rău, da? Și drugare, vezi? Nu-ți pare rău că ai votat pentru Leancă? Eu? Băi, eu ca tare dați vă lămuresc. Eu am votat în primul și în primul rând numai să salveze cursul european. Din ce cauză? Fiindcă să nu învie să ne furi cursul european Dodon, să nu ne-au Dar furi. și e cursul european. Băi, Când un n-ai curs- drepturi, când îți fură banca, aeroportul, asta înseamnă curs european, da? Știți că noi încă am mai pierdut încă două drumuri. Cum a spus Dabija, că am pierdut primele două drumuri, noi am pierdut Banca de Economie și aeroportul, dar Dar zato e curs european. dar am mai pierdut încă două drumuri. Care-s drumurile? Calea ferată, care vrea să o vândă și termocom. Iată cum. Eu în primul și în primul rând numai să nu vii, adică acum Dodonii, dar văd că prin curajul a venit, pe minciună și prin prostie numai decât că a venit. În Parlament, dar la guvernare să fie numai comuniști. Asta e, deamă, e foarte rău, deamă. Asta, deamă, iese ca a doilea Roșca, deamă. Roșca când în 2007 promite că băi, fraților, ne unim numai decât cu unirea cu țara facem. În 2007 intrăm în Uniunea Europeană, gata, dăm jos comunismul, deamă. Marea și Sarea, haide, eram atunci școlar, atunci eram în sat, eu la televizor am ascultat și spune el. Mai bine mor decât comunist. Mai bine mor decât comunist, l-a votat pe Voronin în 2005. Corect, asta. Eu ca tare, uitați-vă cum în Ucraina. În Ucraina adică o lichidat în afara legii Partidul Comuniștilor și o lichidat și simbolurile sovietice. Dar fie bine și la noi. Eu îndemn foarte frumos, eu îndemn coaliția de pro-guvernare europeană ca după ce pe data 24 se va alege Parlamentul și Guvernul, eu îndemn foarte mult. Acum, în primăvară, îndemn să fie scos Partidul Comuniștilor în afara legii și... Dacă să fie la guvernare, băi, cum să scoată în afara legii, tu îți dai seama și grăiești. Cu Leanca tău să fie la guvernare comuniștii, tu îți dai seama. Cine? Cine? Voronin cu Leanca o să fie în același guvern, понимаешь? Voronin și cu Leanca, zic că eu ca tare zic și eu, dar la mine vot secret. Da, zic și eu la vot secret. Eu puteți am votat, l-am votat și pe Ghimp puteți am votat. Te-ai prostit pe rând, așa-i? Da, cum?